ajuns la Lotus Term. Băi, Felix, mi-a fost așa de dor să vin aici. N-am mai venit, dar nu de mult n-am mai venit, dar n-am mai venit și mi-a fost dor. Am stat 4 ore pe drum, dar am oprit și la restaurant să ajung aici. Și îmi place să petrec timpul cu familia când plec undeva. Și eu sunt foarte bucuroasă când petrec timpul cu familia și mă distrez. Și voi sunteți cei mai buni amici de pe YouTube. Vă mulțumesc pentru 100 de abonați. Am făcut de mult 100 de abonați, dar acum am foarte mulți abonați și vă mulțumesc pentru asta. Sunteți foarte buni și foarte... eu sunt foarte recunoscătoare la voi, pentru că sunteți cei mai apropiați prieteni ai mei. Vă mulțumesc că m-ați ajutat și v-ați abonat la mine. Până și doamna mea de la dansuri și doamna mea de la școală, nu știu dacă chiar s-a abonat, dar și colegii mei și părinții și bunicii tatălui meu s-a abonat la mine. Și le mulțumesc și lor, cât și vouă. Mulțumesc pentru foarte mulți abonați. Și să ne vedem la piscină. Să știu. Acum cu ochelarii. Acum mergem la piscină. Haideți să vedem. Și mergem la lift. Asta este cea mai faină zi din viața mea. Acum vă arătăm și cum arată lift. Cred că pe valiză am o poză. Mama, poza era de aici, de la Lotus? De valiză? Cred că da. Da, și mi-am pus perfect. Unde merg? Deci da. Asta da. Care lift vine primul? La câștigă. Uite acesta. Haideți. E foarte mic. Pentru că ăsta e o mică. Lasă. Aici? Mami. Lasă, da, nu, mama? Lasă? Și de-abia știu să mă bag în piscină să mă scop. Mama, merge și-o bag în piscină de copii. De-abia știu. Ești caut. Este cea mai faină zi. De-abia aștept. Știți ăla? Să vedă ploaie, până sola. Ce să facă, ce să facă. Mâneca stângă. Haideți să ajungem. Am văzut. Am uitat ceasul să-mi dau jos. Îl iau eu și pun în mână. Haideți să deschidem. Deci da, așteptăm să ne de la hawa. Luăm 2 și o să o anunțăm. Bine. Vreau afară prima dată. Se poate afară prima dată? Da. Da, afară, că afară să se poate. Aici nu e poate. Hai să o dai de aia de afară prima. Mama, topoganul s-a renovat, nu? Nu știu. Da, uite că s-a pus topogan. Nu era acolo topogan, era? Da. Era. Era. Jackie, nu îmbrăcat. Ați comandă, am uitat să filmăm și va veni într-un sfert de oră. Haideți la piscină până... Haideți să ne bălăgim până vine comanda noastră. De la apă că e și foame, nu? Scrieți-mi în comentarii dacă știți bunicii și mamele, dacă nu vrea.
pune-l acolo. Da, te rog. Uite, De ce te-ai pus cu papucii? Oh my God, it's you. Cum îi? Cine-s bucuroasele? Câte zile stați? 7. 7. Dar m-am mutat și pe păr. Nu-i nimic. Nu. Ce mâncați, fetelor? Cu ce? Cum vi se pare în vacanță? Ce vă place cel mai mult să faceți în vacanță? Să ne băgăm în piscină. Da. Și să mergem în stațiune de seară, când ai să mergem în stațiune. Mergem în stațiune. Mergem la plimbare. Da. O să filmăm? Da. Da. Ne vedem când intrăm în piscină. Și o să încercăm și să dormim puțin, nu? Cred că o să mă filmeze mama cât dorm. O să fie super! Poftă bună! Mulțumim! De la piscină o să ne se facă somn. Mergem la piscină și ne mâncăm. Ne băgăm un pic aici. Nu, mergem în aia de sus. Hai! Mulțumesc! Acum încerc și eu, dar nu mă bag cu tot. Dau colapul! Dau colapul! Ce faci, Miriam? Cum e apa? După ce plecăm de la apă, ce vreți să facem? Și? Și după aceea ne trezim și mai stăm în piscină, ne spălăm,
Distracție! Distracție plăcută, fetelor! Distracție plăcută! Unde suntem? Nu alergați! Poi toglie il culo, lui non sa dire culo, non mancare tanto, gli è uscito invece di la parola culo, che non sa parlare con le cose. Culo. Unde? Suntem la plimbarea de seară cu fetele. Fetele au super energie, nu obosesc prea devreme. Și acum sunt căutare de lucruri noi. Ce ai găsit, Miriam? Vedem ce a găsit Miriam, pe aici e cam aglomerat, trec și mașini, trec și muzică și trebuie să fim atenți. O găină. Sunt poate care mi-a supărat-o. Acum o să mergem mai departe, să vedem ce mai găsim și după aia ne hotărâm ce vrem să cumpărăm. Ne-am oprit la alt stand. Să vadă fetele tot ce îi în stațiune. Ce mai facem acum? Cum ți se pare stațiunea? Poftim? Da.
Mai vă rog frumos să nu devastați nimic. Hai, Dad!